Hei, salutare fraților, eu sunt Cuza și începe Noaptea Târziu. Pentru început vrem să vi-l arătăm pe băiețașul ăsta care a vrut să intre în cartea recordurilor. Asta înseamnă să te dai cu curul de pământ, frate. Mâna pe bune, s-a aruncat de la 4 metri pe o bilă de cauciuc. Bine, e extraordinar de idiot omul. Dar cel mai tare mă amuză fata, uitați-vă la ea ce face în momentul în care el se lovește. Ăștia-s prietenii adevărați. În continuare vrem să vă arătăm... Hai bă, Cuză, lasă-mă și pe mine să zic ceva, mă. Scoateți-l, bă, vă rog eu frumos. Hai, nu, lasă-mă și pe mine să zic ceva. Băi, fraților, l-ați văzut și pe ăla care își dă foc la păr pentru 3 șaturi de vodcă? Hai să-l vedem. Go. Sergiu, te rog frumos, schimbă cadru. Mă, nu-ți bate joc de mine, schimbă cadru, serios. Hai să revenim la lucruri mai normale. Băi, fraților, știți că acum e perioada în care cluburile sunt goale și bisericile sunt pline? De ce? E seziune! Băi, frate, toată lumea se roagă acum, pe bune, nu e student în țara asta care să nu se roage. Doamne Sfinte, Doamne, ajută-mă să trec cu bine sesiunea asta, să nu vând cartofi în piață. Ai grijă de mine, Doamne. Din păcate nu poți să treci examenul cu Doamne ajută, dar hai să vedem câți dintre voi vă regăsiți în ce urmează. Mulți mușchi ai pumnului și au mâini, trec peste mâini mai multe articulații. Articulațiile ceea ce face dificilă testarea. Ce e asta, mă? Astfel încât pentru a aprecia forța mușchiului, băgăm și aici mușchi, care se intersectează, trebuie să poziționăm corect segmentele. Ui, aici poziționez pe Mă, cum să te lase fratele tău la grămă, ești nebun la cap, cum venim acolo, bam, mai înțelegi apa, am venit pe... Cum, bă? Cum? Păi mă înțelegi, fratele tău e băiat, bă. 2 ore ferate mai am mâncat și vine fratele tău. Da? E și ăia acolo. Venim în brigadă, sunt nebune. Ascultă-l, bă, mâncați și lasă fratele tău, niciodată viața. Acesta a fost episodul pentru săptămâna asta. Vreau să vă spun un mic secret. În fiecare săptămână noi o să terminăm cu un cover amuzant al unei melodii foarte cunoscute. Spre exemplu, melodia de săptămâna asta e cover după Maxim, Sărutări Criminale. La noi se numește Minim, Sesiuni Criminale. Știi? Vă rog să urmăriți piesa, băieților. E foarte tare, n-avem nimic cu ea, nouă nu ne place, dar ascultați-o, că e genială. Dar mai bine ascultați piesa noastră. Și mă uit la tine, încă nu-mi vine să mă apuc de mâine, de citit, de învățat, de făcut rezumat, dar nu îndrăznesc nici să ațipez tot ce mi-amintesc. E ca seara am băut, m-am făcut de căcat. Para pa pa para pa pa parara, para pa pa para pa pa parara, para pa pa para pa pa parara. Facultatea vieții nu mai pot așa. Ale tale, sesiuni criminale. Și mă uit către stele, poate scrie prin ele cum să fac să rezist. Răscolești amintiri, la de ce dracu te mit. Te uiți ca prostul la lună și tot sper că o să spună varianta cea bună.
ceasul încă bate, e 4:30, inima se zbate. De la atâta cafea nu mai pot să adun, stau numai fum, fumez ca un nebun, pe cărți am numai scrum. Fiu de aici să mai ies, sigur nu mai am cum. Para papa para papa parara, para papa para papa parara, para papa para papa parara. Facultatea vieții nu mai pot așa. Ale tale sesiuni criminale, și mă uit către stele, poate scrie prin ele cum să fac să rezist. Răscolești amintiri, dar de ce dracu te miri? Te uiți ca prostul la lună și tot sper că o să spună varianta cea bună. Dacă v-a plăcut episodul de astăzi, să nu uitați să vă abonați, Să dați un like, share. Asta a fost episodul nostru, ne vedem săptămâna viitoare. Sergiu din spatele camerei vă salută. Ciao!